Haideți! Toată lumea! Hai, Constanța, trezește-te! E o petrecere! E petrecerea voastră! Hai! Mai avem gluma și nu mă așezați să stai cu... Hai! Hai! Mâinile sus! Mâinile sus! Haide! Hai, toată lumea! Haide! Mâinile sus! Toată lumea! Încă o dată! Și! Și încă o dată! Și! Ultima dată! Și! Haideți, haideți! Dezvoltiți-vă! Bravo! Hai, toată lumea și în anul ăsta! Și! Și! Mâine sus! Hai, Constanța! Hai, Constanța! Medităm! Nu vă agitați, mai avem! Mai avem! Începem cu dreptul! Hai să vă văd acum! Și! Și încă o dată! Haideți! Puteți să dați balans de echipa! Și! Și! Recomandat numai tinerilor până la 90 de ani! Schimbați sensul! Mergem în partea cealaltă! Hai, toți! Și! Tam, taram! Și acum sărim și aplaudăm! Timpul! Hai! Sus! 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 Mâinile sus! Suntem toți împreună! Medităm! Mâinile sus! Energie! Hai, Constanța! Încă o dată! Vă doresc distracție plăcută în continuare! Vă mulțumim foarte mult! Și... Oh, da! Haideți, veniți fraților aici! Hai, Vă mulțumim foarte mult, a fost foarte frumos, ne-am distrat alături de voi și sunt sigur că de-abia acum începe petrecerea. Aplauze pentru minunata trupă Evi Stancu! Să aplaudăm pe toți minunați noștri colegi! Vă mulțumim foarte mult, e rândul vostru! Wow! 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 Ce început extraordinar!